Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Pentru cei care nu mă cunosc, numele meu este Victor și astăzi vom transforma o imagine pe care noi am făcut-o pe timp de zi în această fotografie. Dacă dorești să fii notificat atunci când un nou clip este postat, nu uita să te abonezi la canal și dacă ți-a plăcut editarea de azi, lasă un like și un comentariu. Înainte de a trece la editarea propriu-zisă, vom crea o schemă a imaginii și cum ar trebui să se reflecte lumina dată de felinar noaptea. Vom crea o sferă în jurul felinarului de intensitate medie și în centrul acesteia vom avea intensitatea maximă. Apoi, de la felinar în jos vom crea reflexia luminii difuzată. De asemenea, având în vedere forma felinarului, în partea de sus vom avea foarte puțină lumină de la acesta. Așadar, gata cu teoria, să începem editarea. După ce am deschis fotografia, mergem la Tune Image. Aici aducem luminozitatea la minus 100, highlights-urile la fel, iar umbrele le creștem puțin. Apoi mergem din nou la Tune Image și adăugăm puțină căldură în imagine și verificăm de asemenea Before și After. Deschidem apoi Curves și ne asigurăm că avem selectat canalul RGB și întunecăm și mai mult imaginea. Mergem apoi la View Edits, selectăm layerul nostru, îl inversăm pentru a avea efectul activ și readucem în prim plan zonele cu lumină. Acest pas este foarte important pentru că aici, practic, creăm baza difuziei luminii dată de felinar. Mergem apoi iar la Tune Image și creștem luminozitatea și căldura la maxim. Din nou View Edits. Aici nu mai inversăm filtrul pentru că vom decide noi zonele și puterea filtrului. Începem cu partea de jos. Aici ne jucăm cu opacitatea brushului pentru a obține efectul pe care noi ni-l dorim. Apoi ne focusăm pe zona felinarului și luăm în calcul exact schema pe care am făcut-o la începutul clipului. Recomand să dați zoom out pentru a avea o imagine de ansamblu atunci când faceți modificările. Apoi vom da zoom și ne vom ocupa de interiorul felinarului unde vom adăuga lumină. Mare grijă atunci când adăugați lumină în interiorul felinarului. În cazul în care depășiți porțiunea felinarului, trebuie să țineți minte exact opacitatea brushului din jurul felinarului pentru a corecta zonele aferente. Dăm zoom out și mai facem mici ajustări. După aceea mergem la Curves și selectăm de data aceasta canalul Luminance și supraexpunem fotografia. Arată groaznic, știu, dar mergem din nou la View Edits și mascăm. Aici practic se întâmplă magia. Începem cu interiorul felinarului. Apoi dăm zoom out, modificăm opacitatea brushului și creăm acel degradé al luminii. Trebuie de reținut faptul că dacă aplicăm opacitate mai scăzută pentru o zonă cu opacitate mai mare, aceasta din urmă se va modifica conform opacității brushului curent. Știu că poate pare complicat, dar nu este deloc odată ce exersați acest lucru. Practic aici aplicăm ceea ce am discutat la începutul clipului unde am făcut schema. După ce am terminat, dăm OK.
Mergem apoi la Vintage pentru a adăuga vinietare și contrast. Și apoi mergem și mascăm layerul. Înainte de a părăsi layerul, îți recomand să apeși pe butonul Before și After pentru a vedea dacă schimbările pe care le-ai făcut sunt cele pe care ți le-ai dorit. Un ultim detaliu pe care trebuie să-l facem este să adăugăm claritate imaginii. Mergem în filtru de Details și creștem aici claritatea nu foarte mult pentru că nu vrem să creăm o imagine mult prea clară, pentru că ar da nenatural. Și apoi îi dăm OK. Și aceasta este imaginea finală. Avem aici înainte și după. Cum vi se pare? Aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii, promit că răspund la toate întrebările. Dacă ți-a plăcut, nu uita să mă susții cu un like și un share și să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja. Pe data viitoare, pa, pa!